Ce tipul de armuri erau populare la curtea lui Vlad Țepeș? Gotice, da, bineînțeles, local nu. Până și armureriile din Transilvania nu se ridicau la nivelul ăsta pe care îl știm noi din filme din vestul Europei, din catalogele cu armuri. Deci dacă transilvanenii erau destul de rudimentari, vă dați seama că în țările române era și mai și. Ca să vedeți cam pe unde ne mișcam noi în exteriorul arcului carpatic în materie de producție de arme, sau nu ne mișcam, imaginați-vă că Vlad Țepeș, în într-una din scrisorile lui către brașoveni, cere livrare imediată de potcoave. Păi dacă producția locală, în caz că exista, nu era în stare să producă destule potcoave pentru armata lui Vlad Țepeș, care sigur nu era de sute de milioane de soldați, vă dați seama că nici armuri care erau mult mai complexe de făcut nu se putea face local. Nu este nicio rușine să recunoaștem asta și pe cei care simțiți ceva complexe de inferioritate, vă rog să nu vă vărsați focul prin comentarii că eram retardați sau reduși mental numai pentru că nu puteam să facem un anumit tip de arme local. Dar nici să vă supărați pe mine că am îndrăznit să spun că foarte probabil nu exista o producție masivă de armamente în exteriorul arcului carpatic. Da, exista ceva, știu eu, suliți multe se produceau local, spre exemplu, sulițele de vânătoare, acele foarte, foarte groase, sigur le produceau local sau le improvizau local. Arme improvizate, sigur, existau produse și local, însă cu cât urcăm mai sus pe gradul de sofisticare, adică sigur că măști de zale nu prea se produceau la noi, platoșe în niciun caz nu se produceau la noi, coifuri metalice în niciun caz, poate din piele tratată, dar nici asta, pentru că trebuie să cunoști niște rețete foarte complexe de tratare a pielei astfel încât să devină ca piatra de dură. Deși aceasta foarte probabil le produceau bresle specializate de armurieri, de pielari, beșelari din Transilvania și dacă e vorba de boieri și de măria sa, atunci el și le ia direct de la producătorii de merțane din timpul său.